închisoare. Când propriul tău trup devine o închisoare, mai merită să rămâi în viață. Unii, ca actorul Christopher Reeves, fost interpret al lui Superman, printr-o ironie a sorții, și-au învins destinul, el chiar jucând într-un film, paralizat fiind. Alții nu au puterea asta și își imploră moartea. Să fie oare eutanasia o soluție pentru cei fără scăpare? Despre aceasta vom vorbi astăzi, doamnelor și domnilor, alături de onorații noștri invitați, alături de publicul nostru în care veți avea ocazia să cunoașteți oameni deosebiți, oameni a căror viață s-a dat peste cap într-o bună zi și n-a mai semănat viața de ieri cu cea de azi și cu cea de mâine. Alături de dumneavoastră, pe care vă așteptăm să rimați la această temă și să ne transmiteți mesajele dumneavoastră, colegii mei sunt deja pregătiți la internet și orice mesaj interesant ne vom strădui să vi-l transmitem. Așadar, întrebarea, înainte de a intra în detaliile cazului nostru, întrebarea este una foarte tranșantă. În momentul în care cineva nu vrea să mai trăiască pentru că se chinuiește pe el și îi chinuiește și pe cei dragi din jur, îl putem ajuta? Sau acest lucru ar trebui scos automat din discuție? Cine dorește să înceapă? Părintele Cristian Tomohaci. Eu și vreau să încep. Bine v-am găsit, Doamne ajută, într-o zi sfântă și mare. Vreau să încep cu... N-aș îndrăzni să vă rectific, dar totuși o fac. Nu cred că Victoraș v-a provocat să spuneți că Hristos a avut tendința de sinucidere. Nu cred. Și nu cred că Hristos a avut o tendință de sinucidere mascată. Hristos a avut o misiune extraordinar de mare pe pământ pentru noi. Și al doilea lucru la care vreau să vă... Să intervin este la întrebarea dumneavoastră dacă putem să ajutăm. În ce sens să ajutăm pe cineva care este în suferință? În ce sens? Pentru că am început și am vrut să vorbesc eu, acum primul, oamenii în suferință, majoritatea, doamna Marina și scumpii mei frați, și stimați telespectatori, majoritatea oamenilor în suferință, eu primesc foarte multe scrisori. Pe zi primesc 40-50 de scrisori. Nu-mi cere nimeni să mă rog pentru ei, îmi cere să le trimit bani. Pentru că suferă de o boală, suferă de un necaz, un accident, dar nu le trebuie la nimeni altceva decât bani. În ce sens să-i ajutăm? De asta am vrut să vă întreb, să mai puneți încă o dată întrebarea. Păi cred că, părinte, cred că lucrurile sunt mai simple. Fiind vorba de o persoană care se află în situația de a nu mai suporta suferința, ca urmare a bolii sale, putem să-l ajutăm în două feluri, din punctul meu de vedere. Un fel de a-l pregăti să moară, că va muri, și un fel de a-l ajuta să moară. Adică, atunci când îl pregătești să moară, cu siguranță că îl ajut să moară. Dar moartea depinde pentru ce vorbeam cu, chiar cu doamna Adriana Trandafir vorbeam, moartea nu e ceva înspăimântător, sau chiar doamna doctor a spus, moartea nu e ceva înspăimântător, face parte din viață. Și moartea este o trecere. Mai putem spune că dacă o luăm, eu vin din lumea științifică și la ora actuală medicii fac cercetări, scot cărți în care arată că de fapt ceea ce regăsim în cărțile în tradiții este adevărat, că de fapt noi nu murim, nu mai ne schimbăm. Exact. Dacă o luăm în cărțile vechi, deci viața despre viața dincolo de viață, nu? Cartea morților egiptene, cartea morților tibetane, sunt cărți foarte vechi și dacă să ne referim chiar dacă vreți la ce spuneți dumneavoastră. Este foarte interesant ceea ce spuneți, dar este să zicem, intrăm pe tărâmul filozofiei morții. Lucrurile sunt mult mai pragmatice în viața de zi cu zi. Există mii de bolnavi în fază terminală a unor boli care nu au scăpare și toți banii din lume și toată bunăvoința medicilor nu îi pot ajuta. Există oameni care se chinuiesc îngrozitor și care
ajung în momentul de a-și dori moartea. Deci îi ajutăm să moară, deci îi ajutăm să moară sau îi pregătim exact să moară. Okay, deci, da, despre asta este vorba. Doamna Marina, vă rog frumos, iată, avem o intervenție deja din public și mă bucur să-l prezint pe domnul Simon Francis. Din nefericire, domnul Francis nu este așezat pe un scaun obișnuit, ci este așezat pe scaunul în care l-a așezat un moment cumplit din viața sa. Acel moment de care vorbeam, care îți dă peste cap viața într-o singură secundă și totul se schimbă. Vă rog frumos, mulțumesc. Ați avut un accident? Am avut un accident. De ce vreau să intervin de la începutul emisiunii? Pentru că noi trebuie să ajutăm oamenii să trăiască, nu să ajutăm să moară. Știința trebuie să facă orice ca oamenii să trăiască, indiferent în ce situație au ajuns la un moment dat în viața lor. Dacă viața este ca o legumă, tot așa? Dacă este ca o legumă, nu mai știe nimic. Nu mai știe nimic. Nu-l ajutăm cu nimic. Și atunci, în cazul acela, atunci îl pregătim, părinte. Atunci îl pregătim pentru viața veșnică. Domnul, viața ne-o dă Dumnezeu și Dumnezeu este Cel care hotărăște când să murim. Este nedrept ca noi, oamenii, să hotărâm cum să murim și când să murim. Dar noi vorbim domnul de Francis, oameni care sunt în momente ale vieții în care nu mai pot să suporte. Este dreptul lor să trăiască. Să suporte. Domnul Francis, asta era întrebarea mea, doamnei Marina, atunci când am luat prima dată microfonul. Vorbim despre ce fel de oameni? Dacă vorbim despre oameni creștini, nici nu se pune problema la o sinucidere. Dacă vorbim despre oameni creștini. Vorbim despre oameni în general. Nu trebuie să vorbim aici numai despre oameni creștini. Uitați, a luat microfonul un alt invitat și mă bucur să-l avem din nou alături de noi pe, spun, celebrul Toma Prădatu, cel care acum, nu știu câți ani au trecut din 1998, a fost secretarul general al Federației Române de Gimnastică, a fost împușcat în Venezuela, America de Sud, păzind servieta cu banii federației. În fine. Și din acel moment, domnul Toma Prădatu... Vă zic bună ziua tuturor și sărbători fericite! Discuțiile pot să se întindă foarte mult, pro și contra. Vorbesc în privința mea. O dreptate domnului psiholog. În ce fel îi dați dreptate? Îi dau dreptate. Trebuie să pot să-mi aleg eu dacă am sau n-am dreptul să trăiesc. Eu vreau să fiu mai tranșantă, cu riscul de a mă judeca poate unii dintre telespectatori. După ce ați avut acest accident și ați ajuns să suferiți foarte mult și vrând nevrând ați provocat și suferința celor dragi. Corect. Ați avut momente în care pur și simplu ați vrut să nu mai trăiți? Da. Am avut un suicid. Am încercat să-mi iau zile. O tentativă. Ați avut o tentativă de suicid? Am avut o tentativă, da. Pentru că nu am mai suportat, nu pe mine, ci n-am mai suportat gândul că oricum am ajuns o legumă. Am fost împușcat la nivelul T4. Doctorii știu despre ce este vorba. Deci de la acest nivel eu sunt mort. Am condamnat un om pe care l-am iubit și-l iubesc. Este vorba de soția mea, care... cu care sunt de 37 de ani, așa. Și care este, vă este alături și astăzi. Este alături de mine, așa. Am condamnat doi copii, chiar dacă n-au arătat lucrul acesta că suferă, dar ce se întâmplă în spatele ușii, nu mai știu. Plus că, la un moment dat, cedez psihic. Poate am avut puterea să trec peste acest moment datorită... Pentru că dragostea celor din jur v-a ajutat... Exact. Datorită familiei. Datorită soției și celor doi copii. V-ați întrebat cât ar fi suferit ei dacă n-ați mai fi fost și dacă tentativa noastră ar fi reușit? Da. M-am întrebat. M-am întrebat de multe, m-am întrebat de ce copii n-au venit la mine să îmi spună, vai tati, ce ai pățit, sau să văd puțină compasiune. Copiii au fost mai puternici decât mine. Pentru ei, faptul că am avut un accident tragic, tragic, da, tragic pentru mine și pentru familia mea, copiii au încercat să-mi inducă senzația aceasta că
viața de familie trebuie să continue. Trebuie să fie cea care a fost înainte de 1998. Dar eu stau să mă gândesc. Eu am o vârstă, 64 de ani. Așa. Mulțumesc mult. Acești oameni, dacă eu aș fi murit în ziua aceea de 20 martie 98, sunt convins că ar fi fost o traumă deosebită pentru ei. Dar în cei 13 ani în care s-au chinuit, efectiv s-au chinuit lângă mine și am văzut lucrul acesta, chiar dacă n-am spus, chiar dacă am tăcut, nu mai eu știu ce e în sufletul meu. Acești oameni, chiar dacă m-ar fi uitat, așa, viața lor nu s-ar fi schimbat în mod dramatic. Soția a trebuit să-și lase serviciu. Băiatul era în anul 2 la Facultatea de Educație Fizică. Cât paci era să-și lase facultatea pentru că știa în ce situație materială o să ajungem. N-am fost niște oameni, să spun, prea săraci, dar am fost niște oameni chiverniciți. Am trăit din două salarii pe care numai noi știm cum le-am chivernisit și cum am încercat să le oferim copilor o viață mai ușoară. La un moment dat ajung și aici la ceea ce spunea părintele. Toată lumea cere bani. Eu ajung la situația aceasta. Vă rog frumos să-i dați microfonul soției dumneavoastră. Vă rog, doamnă. Mulțumesc că mi-ați oferit și mie ocazia să pot să vorbesc din punctul nostru de vedere al celor care îi însoțim pe cei care se află în situația asta. Suntem jumătatea lor și la propriu și la figurat. Deci ei trebuie să gândească că jumate din durerea lor ne aparține nouă. Și că dacă o ducem pe umer, o ducem cu bună știință și cu bună voie. Frumos a spus, doamnă. Chiar vreau să-l întreb pe domnul președinte. Dar cred că vorbesc. Deci domnii, cei doi, cu toată compasiunea, cu tot respectul pentru suferința lor, chiar dacă ar fi cerut, dar eu zic că nu era cazul să ceară să fie eutanasiați, dar nu aveau dreptul și nici nu s-a avea. Cei care suferă, care mor de durere 24 de ore în 24, ăia săracii și viața lor este un iad. Despre ei vorbim. Ei pot să ceară și acolo trebuie să ne întrebăm. Au dreptul și nu mai au scăpare. Au dreptul să ceară și trebuie să-i ajutăm sau nu. Dânsii, că psihologic, că bani, că nu știu ce. Nu, domne, care mor de durere 24 de 24. Despre asta vorbim. Vom vorbi imediat despre genul acesta de oameni. Să mai avem puțină răbdare. O avem acum la telefon pe femeia deosebită pentru care îndrăgita noastră Daniela Gheorfi n-aș spune că și-a sacrificat viața, dar pe care a avut-o tot timpul lângă suflet și fără de care nu a conceput nicio secundă să trăiască. Este mama Danielei Gheorfi și vă salut, doamna Anica. Bună ziua! Bună ziua! La mulți ani tuturor și multă sănătate! În primul rând că e mai presus decât toate. Vă mulțumim asemenea și dumneavoastră și știți mai bine decât noi ce înseamnă acest lucru. La televizor. Într-un ghinion al soartei și tinereții mele am rămas paralizată de 30 de ani, dar atunci mi-am dat și eu seama că trebuie să trăiesc cu adevărat pentru copilul meu. Avem o responsabilitate ca părinți. M-am gândit și eu, mai bine decât să mă chinui, să mă ia Dumnezeu, că nu mă chinui eu, împrejur chinuim oamenii. Dar totuși, cu bunăvoința mea și cu un sfat al meu, am îndrumat foarte multe persoane și pe Daniela probabil că am dus-o pe un drum bun care acum am dat societății ceva. Așa și persoana care este să nu ceară să, eu știu, să dispară după fața pământului. Că și o zi, o secundă, poate să facă minuni pe acest pământ. Unele persoane mai făceau, pe vremea lui Ceaușescu, scoteau perfuziile după mâini, după nas, ca să ducă, pentru că aveau la inimă ce aveau. Și am zis, de ce face așa ceva? Că poate să-și revină, poate să mai ducă, poate să... Nu știu. Vă spun că am văzut cazuri multe. Eu am trăit și trăiesc pe pământul ăsta de 30 de ani și doresc la toată lumea și oamenii care se consideră că ar trebui să moară, să-și dea seama de cei din prejur că suferă. Pentru că noi ne ducem la locul nostru și cei din prejur va suferi. Cu sfat, cu ceva, suntem acolo în pat și dăm. Eu asta consider. Niciodată nu am zis să-mi iau zilele sau să, eu știu, am și o durere, vă spun sincer, 24 din 24 câteodată. Dar mă gândesc la Daniela, mai mi-a venit și nepoțica cu ajutorul lui Dumnezeu și cu
cu bucuria asta pe care o am și am pentru ce trăi. Așa cum suntem și noi în pat cu defectele noastre, dăm și noi societății ceva, să știți. Pentru că nu avem posibilitatea de a munci, să ne ducem, dar avem condiții. Dacă ne văd în cărucior, suntem un nimeni. Nu este adevărat. Nu este adevărat. Vă mulțumesc mult pentru intervenția în emisiune. Și la toată lumea, pe primul plan, să aibă grijă cum calcă, cum merge și ce fac. Vă rog asta să primiți pe lângă urările noastre de mamă tare. Primiți, vă rog, pe lângă urările noastre de sănătate și sărbători fericite, în anexă, un cântec pe care Daniela îl va cânta în special pentru dumneavoastră, dar în general pentru toți cei, asemeni soției domnului Prădatu și asemeni atâtor oameni dragi ai unor persoane aflate în suferință, care își sacrifică viața pentru a avea grijă, de multe ori, până la adânci eu, bătrâneți. Marina, de cei care le-au fost alături. Că ai fost alături de Dana și ești tot timpul. Îți gata, mulțumesc mamă, gata, mult gata, de tot, gata. Mult, mult. Stai, stai puțin, nu gata, gata mamă, stai, stai, o secundă, Marina, nu gata, da. Mamă, pentru că, mami, Adriana sunt, vreau să spun la mulți ani, va fi ziua ta în curând, da, suntem născute în aceea zi. Adriana. Și te sărut și te iubesc pentru puterea ta de a merge până la capăt, pentru că... Te știu și știu ce înseamnă să ai pentru cine să trăiești și știu ce înseamnă să-ți dorești să fii bunică și iată că Dumnezeu ți-a îndeplinit absolut toate dorințele tale. La mulți ani, iubito! Lângă sufletul lor toți cei care s-au simțit într-un fel atinși de versurile cântecului. Acum 2 ani de zile, Ștefănescu, Monica, telespectatoarea care ne-a scris, nici nu bănuia că viața ei o să ia această întorsătură. Și iată că la redacție sosește o scrisoare cu următorul conținut. Filmul, vă rog. Stimați realizatori ai emisiunii Ne vedem la TVR, deși sunteți o emisiune de divertisment, doresc să supun atenției dumneavoastră povestea mea, care, din păcate, este una cât se poate de dramatică. Sunt căsătorită cu Mihai de 28 de ani. N-a fost chiar căsnicia perfectă, căci greutățile vieții și-au pus din plină amprenta asupra dragostei nebunești care ne-a adus împreună. Însă, relația noastră a fost mai puternică decât încercările la care a fost supusă, drept pentru care, acum 3 ani, am sărbătorit chiar nunta de argint. Iată însă că un stupid accident de mașină ne-a întors pe dos existența. O paralizie de la gât în jos, condamnându-l pe Mihai la un veșnic scaun pe rotile. Ne-am obișnuit cu toții foarte greu cu această nouă viață a familiei noastre. Copiii au fost dați peste cap total, cel mare ratând chiar anul trecut intrarea la facultate, iar cel mic nereușind să iasă din șoc decât cu ajutorul psihologilor. Pentru că am rămas vrând nevrând cel mai puternic membru al familiei, mi-am asumat acest rol, fiind cât se poate de hotărâtă să-mi port această cruce și să-i rămân aproape soțului meu până când moartea ne va despărți. Cel mai greu este însă lui Mihai, care, în afara handicapului său atât de grav, este perfect lucid, suferind cumplit pentru faptul că iată a devenit o povară atât de crâncenă pentru noi toți. Motivul pentru care vă scriu este însă altul. Zilele trecute, Andrei, prietenul din copilăria lui Mihai, mi-a mărturisit cu greu că soțul meu i-a cerut ajutorul, n-ai curma suferințele și a ne izbăvit pe noi, cei dragi, de această povară. Cu alte cuvinte, l-a rugat să-l ajute să părăsească această lume care pentru el nu mai înseamnă nimic. Deși răvășit de pe urma acestei rugăminți care contravine întru totul principiilor lui, Andrei mi-a mărturisit această dorință a soțului meu, cerându-mi, într-un fel, încuvințarea. A curma suferința cuiva drag este fără îndoială dorința oricărui om care iubește, dar avem noi oare dreptul să luăm o viață dată de Dumnezeu? Aș putea trăi oare în continuare purtând această nouă povară în suflet? La fel de greu este și prietenului nostru Andrei. Care este oare pasul corect pe care ar trebui să-l facem? Cu lacrimi în ochi, vă mulțumesc pentru gândul bun și sfatul atât de necesar. Monica Ștefănescu. Iată, acesta este cazul pe care îl supunem astăzi în Sâmbăta Mare atenției dumneavoastră, atenției invitațiilor noștri, și am să-l întreb din prima pe avocatul Arina Avramescu, în ce țară ar fi trebuit să se petreacă acțiunea
acestui film, pentru ca această scrisoare să nu existe. Mai introdus în discuție imediat după film, sunt atins de povestea asta, e extrem de emoționantă. Ziua de astăzi e emoționantă și te felicit pentru curajul și îndrăzneala de a supune dezbaterii un asemenea subiect într-o zi delicată și puternică în același timp. Vorbind strictamente tehnic, în Europa sunt vreo două țări, Olanda, Belgia, sau nu, chiar și parcă și Elveția, care permit și Franța prin lege eutanasia, suicidul asistat. Practic asta înseamnă eutanasia, înseamnă o sinucidere asistată. Și să înțeleg că în toate celelalte țări, toate celelalte legea țări, ca și interzice noi, Marina, acest lucru. Noi, de pildă, nu legiferăm expres într-un sens sau în altul. Nici nu interzicem, nici nu permitem expres. Însă, în codul penal există o infracțiune care se definește prin înlesnirea sau îndemnarea la sinucidere și care îmbracă o formă agravantă atunci când ea este făcută asupra unei persoane care nu are discernământ sau unei persoane care nu are reprezentarea propriilor fapte sau asupra unui copil. În acel moment, cel care înlesnește sau îndeamnă la sinucidere este pasibil de o pedeapsă cu închisoarea care poate fi până la 10 ani de... Puțin. De detenție. Spuneți că prea puțin, puțin, spune doamna doctor Monica Pop. Dacă că... dați voie să intervin. Da, vă rog frumos. Ceea ce a spus domnul avocat este cu totul și cu totul altceva decât ceea ce discutăm. Deci suicid asistat este cu totul altceva. Eutanasie, păi asta cere, asta vă rog cere să-mi dați voie să vă spun, asta cere pacientul? Pacientul nu are dreptul să ceară asta, el nu are decât să o facă dacă dorește. Și orice pacient, și vă demonstrez medical, este opinia mea ca medic, vreau să vă spun că nu are nici o legătură cu religia. Eu nu sunt o persoană religioasă, nici atee nu sunt, dar ceea ce vă spun acum nu are legătură cu religia. Deci ca medic vă spun, consider efectiv actul de a întrerupe viața cuiva, a unei persoane conștiente. Deci vorbesc acum de pacientul conștient, indiferent în ce stare fizică se are. Haideți să ne referim strict la cazul exact. Nostru. Deci pacientul fiind conștient, consider absolut o crimă ca un medic să facă un act care să-i întrerupă viața. Este conștient, dar incapabil este conștient, să se miște. Nu, este foarte capabil să refuze orice fel de act medical. Și în condițiile acestea, este într-adevăr, sau ar fi, un act suicidal asistat, sau așa cum spune deci, domnul avocat. Înțeleagă, dar nu eutanasie. Omul simplu. Deci dumneavoastră spuneți că el, dacă vrea cu adevărat bineînțeles, să treacă dincolo, nu orice... are decât să refuze... Eu consider, alimentație, medicație, bineînțeles, etc. Deci eu consider că viața cuiva îi aparține numai lui, că numai el este cel capabil, nici Dumnezeu și nici altcineva. El este propriul stăpân al vieții sale și face cu ea ceea ce crede că trebuie să facă. Încă o dată vă spun, vorbesc acum de omul conștient și în cazul de față, dacă domnul respectiv vrea să facă lucrul acesta, nimic nu-l poate împiedica, dar nici să pună păcatul pe spatele altcuiva sau să încarce pe cineva psihic cu acest doamna doctor, act. Dar știți dacă că îmi dați voie să spun până la suferința alterează, alterează conștiența. Vă rog să-mi dați voie. Sunt nivele alterate, deci, de conștiință. Am vorbit despre un om perfect conștient și din scrisoare așa reiese. Doamna spune clar că este un om cu perfect discernământ și știu foarte bine ce înseamnă o paralizie de la gât în jos. Nu are nicio legătură cu etajul cortical, deci cu creierul. Omul e perfect conștient și despre asta vorbeam. Iar în situația în care este conștient, vă repet, el este singurul care poate hotărâ și dacă hotărăște așa, el nu are decât o cale, să refuze orice fel de act medical, pentru că el nu poate să-și facă singur un gest care se întrupă viața. Aici îl supără pe viața. Părintele dacă pe doamna doctor Pop. Dacă îl supărăm doctor, pe părinte... Nu trebuie să mă supărați. Nu vreau să mă supăr cu asta, cu altele. Nu, dumneavoastră sunteți un om echilibrat și un om extraordinar de destoinic și vă admir. Și ați fost bine intenționată când ați pornit discuția și ați fost întreruptă, pentru că ați continuat-o frumos. Până acolo v-am urmărit
cu drag când a spus că omul e stăpân pe viața sa, nu Dumnezeu. Păi atunci, dacă omul e stăpân pe viața sa, atunci poate să spună omul, mă nasc astăzi. Domnule părinte, eu nu vreau să vă contrazic, pentru că sigur că religia vă impune să gândiți nu astfel. Religia. Mie nu religia, nu mă doamna doctor. Eu nu apăr religia, apăr omul. Domnule părinte, vreau să vă spun un lucru. Medicul este menit în lumea asta să aducă pe pământ viața, să vegheze asupra ei, doamna, să aibă doctor, grijă de ea, să înlăture înlesnește nașterea, nu aduce viața. Vă asumați niște cuvinte care nu sunt întru totul bine meritate medicului. Să înlăture durerea, dar nici într-un caz să întrerupă viața. Doamna doctor, încă o dată, reveniți asupra formulării dumneavoastră. Deci doctorul nu poate să aducă viața pe pământ. Așa eu este. V-am spus, știți foarte bine la ce m-am referit. Deci la asistența la naștere, la asistență, la asta dar nu și asta să în care viața nu e posibilă și aducerea vieții pe pământ nu e posibilă fără medic. Știți foarte bine lucrurile eu, astea. O secundă, eu vă propun să o invităm pe doamna Ștefănescu în platou ca să aibă deja consistență discuția noastră de aici. Așadar, doamna Monica Ștefănescu este invitată. Are toată admirația noastră și toate seara, felicitările mulțumesc. Noastre și faptul că se comportă de maniera asta și că are această conduită și această credință mi se pare absolut extraordinar, pentru că nu e ușor de îngrijit un asemenea om și faptul că dorește ca dânsul să trăiască înseamnă că îl iubește și că îl dorește lângă dânsa. Totuși ați scris această scrisoare în continuarea celor spuse de doamna doctor. Deci o îndoială aveți. Deci pe undeva ceva în interiorul dumneavoastră v-ar împinge către a-i ușura în acest fel condamnabil pentru unii suferința. Da, aș minți dacă v-aș spune că nu m-am gândit, sigur că m-am gândit poate nu odată, poate de multe ori și la această posibilitate, mai ales că Mihai a fost în comă imediat după accident și m-am și gândit că poate că ăla e sfârșitul. Și am fost cea mai fericită femeie din lume când și-a revenit, așa cum și-a revenit. Trăia și puteam trăi în continuare unul lângă celălalt. Eu știu că suferința lui este uriașă, o simt. Și el știe că ne chinuim și eu și copiii foarte mult. Dar concret, suferința este uriașă, eu concret cum se manifestă? Eu nu știu ce l-a adus să-și dorească lucrul ăsta, încă nu-mi dau seama foarte bine. Tocmai de-aia am și îndrăznit să vă scriu, vă mulțumesc că ați acceptat să stăm de vorbă. Este o situație cumplită. Sunt perfect de acord și știu că se întâmplă în sute de suflete și în sute de case în lumea asta. Și știu că au fost foarte mulți oameni care au renunțat la viață pentru că au avut durere, așa cum spunea cineva, pentru că n-au mai suportat să nu se poată ridica să-și îmbrățișeze copiii sau, nu știu, pur și simplu să se bucure de o zi frumoasă. Dar în afară de aceste lucruri, ce nu poate să facă soțul dumneavoastră ca să ne dăm seama de dimensiunile suferinței lui? Că a fost o persoană foarte activă, dinamică, care făcea ca toată lumea din jur să fie îndrăgostită de viață chiar, și acum dintr-o dată... Chiar ne mobiliza pe toți. Am sentimentul că a murit speranța în sufletul lui, pentru că eu am simțit că n-a abandonat nicio clipă. Lupta cu viața a fost un moment când practic nu i s-a mai acordat nicio șansă, ne-am adresat unei clinici în străinătate, sperând că, nu știu, poate un minune ne poate scoate din această nenorocire. Și răspunsul a fost foarte clar. Și cred... Care este speranța? V-a spus că nu se poate face nimic, dar ce au spus clinicienii? Cât o mai duce? Că pentru că în capul lui... Că în capul soțului dumneavoastră, pe semne, este o limită la care nu suportă să mai ajungă. Nu mai suportă tensiunea pe care îl face să nu se mai poată apropia de limita aceea. Ce au spus clinicienii? Doamne, mai are de trei luni, cinci luni, pentru că un... Uitați-vă, doamna Ștefănescu, nu ne arată că la acest om, soțului dumneavoastră drag, e frică de moarte. E frică de viață. E frică de a teroriza doi copii și soția dumnealui. Și pe semne că este iertare. Și pe semne, privindu-vă, m-am gândit dacă aș fi în aceeași situație, ce aș gândi și cum aș gândi. Acum depinde și...
de partea, de ce, ce parte a paharului privești? Poate că dorința dumnealui de a vă elibera este un gest suprem de iubire. Poate exact că a dorit, a dorit faptul exact că a mers până aici, asta arată că vă este puternic, enorm, vă iubește, a încercat să supraviețuiască pentru voi. Și faptul că există o îndoială în această femeie este tot datorită dragostei care o poartă acestui om, pentru că îi respectă o dorință, da, nu că durerea, vrea. Durerea acumulată pe semne de dumneavoastră... Da, iubirea este una și suferința insuportabilă a acestui domn este alta. Dacă noi oamenii am putea să murim demni, așa cum mor elefanții, și simțim lucrul ăsta și ne ducem în cimitirul nostru, ar fi, cred că, unul dintre cele mai mari daruri pe care Dumnezeu ni le-ar fi dat. Numai că, iată, nu știm când ne este sfârșitul și niciodată nu vrem... Cineva spunea că în viață pierdem ani și la moarte cerșim o clipă. Așa este. Și clipa aici, aia nici atunci nu știm să profităm, să o prețuim. Ce așa facem este în clipa aia? Îți dorești să mori ca să eliberezi niște oameni și să le arăți că vă eliberează pe voi? Un act de eroism. Și de iubire. Un sacrificiu. Sacrificiu suprem, dar până la sacrificiu. Eu aș vrea să vă cer un răgaz de un minut pentru a-i cunoaște pe cei doi copii ai familiei Ștefănescu. Nicu Cosma a reușit să-i prindă într-un foarte, foarte scurt interviu. Vă rog să-l urmărim. Salut, vă întrerup puțin Matei, da? Și George. Am aflat despre situația în care se află tatăl vostru. Cum e pentru voi de când tata e la pat? Păi e foarte greu, că pe mine m-a ajutat la lecții, jucam basket împreună și acum, nu știu, mi-e dor de momentele acelea. George, pentru tine? Mi este foarte greu să vorbesc, deoarece eu fac foarte multe excursii și el nu se mai poate mișca și mi-e greu să vorbesc cu el despre asta. Și doar despre excursii ai dori să vorbești cu el? Aș vrea să se refacă și să-mi ajute să vină la geologie. Și tu, Matei, ce ți-ai dori? Să revină și să fie din nou un tată normal. Echipa noastră de filmare mobilă este acum în drum spre locuința familiei Ștefănescu, pentru că biruit au gândul să avem posibilitatea să vorbim și cu cel despre care...